Aș vrea, înainte de a merge mai departe cu un scurt comentariu, să adăugăm aici și lucruri legate de Rusia, pentru că ne apropiem încet și de Europa și de problematica de aici, pentru că și Rusia a avut recent o surprinzătoare intervenție, impact în conflictul din Orientul Mijlociu. And what's Russia's current role in all of this? There's a chapter in the book called "The Russians Are Coming." The Russians are coming. For those of you who may remember, in the United States in 1966, there was a movie made by that title, and that was the Cold War at that time, when the United States and the Soviet Union right now were at odds, and there was like a nuclear showdown. And this particular movie was a comedy. But right now, it's not a comedy. The Russians have come in to the Syrian civil war like never before, and they have really tilted the balance of power in the Middle East. And what I mean by that is that what happened is that the Obama administration has made a decision to withdraw its presence and its forces from the Middle East, which has left a vacuum. And that vacuum has been filled by Russia in many ways, particularly in the Syrian civil war. And it seems right now that Russia has the advantage in many ways and a leverage of power that is going on in the Middle East like they haven't had for decades. In fact, for decades it has been the U.S. foreign policy to keep Russia out of the Middle East in a really robust way. And right now that has changed in just the last 2 months. Another effect of the Syrian civil war is the refugees, and that has really had a huge impact and change inside Europe. Perhaps in Romania you're feeling the impact of that. Certainly when I was in Brussels in Belgium just a couple of weeks ago, reporting on the terror attacks there, they're very concerned about the impact that Muslims that have a great animosity in many ways towards Jews, what impact that it's going to have on European Jews. In fact, we talked to a couple of people there in Brussels who said that when the Jews get together for a social event, almost every time the conversation comes to the fact, are we going to leave Belgium? Are we going to be able to stay? Is it going to be safe? Where do we go? Do we go to Israel? Do we go to other places? And now that's already happening in France, where there was a record number of French Jews that have made aliyah or immigration here to Israel. And they expect another record number of Jews from France to come here to Israel. And that just sets the tone of what's happening inside Europe, exacerbated by the influx of more than 1 million refugees. Now, obviously, Europe is having second thoughts, and there's a great debate going on inside the continent. Are we going to have these closed borders now after we'd had these open borders? Now there's news reports coming out from Sweden and Germany of these sexual attacks that have been fostered by some of these refugees. And so it's going to be a great debate going on inside Europe. You're probably much more aware of that since you experience it, about what to do with all these refugees. It looks like there will continue to be refugees coming. Right now it looks like there's an agreement between the European Union and Turkey that many of these refugees are going to be sent back. We'll see what happens. But when the warm weather starts, we'll see what's going to happen if the refugees are still going to come like they did last summer. Au fost secvențe dintr-o corespondență specială pe care Chris Mitchell de la CBN Ierusalim, birou de știri de acolo, le-a avut pentru noi, cei de la Alfa Omega TV. Și o să revenim în final cu încă o parte a acestei corespondențe. Din ceea ce pe care le-a spus Chris Mitchell, am început să fim și noi preocupați, pentru că a făcut referiri directe și la Europa, la teama evreilor că vor fi atacați, la nesiguranța lor, la ceva care amplifică chiar un spirit antisemit care există și exista de secole în Europa. Cum ați urmărit, domnule Lucent, aceste secvențe? Cu ce gânduri? Sincer să fiu, după ce mult timp ne-am focalizat pe Israel, pe Ierusalim, iată că perspectiva se lărgește privind scenariul vremurilor de pe urmă, cu aceste noi focare de conflict, cu implicațiile emigrației asupra Europei, cu ridicarea pe scenă a unor jucători care până acum au părut că nu fac parte din scenariul final, cum este Rusia, poate chiar Statele Unite, iată că și, sigur, Iranul mai de mult, Arabia Saudită și alții care încep să intre în scenă. Unii privesc pozitiv intervenția Rusiei în Siria. Chiar creștini, chiar occidentali. De ce? Guvernul Assad nu a comis atâtea crime contra creștinilor cum comite statul islamic.
Guvernul Assad nu a prigonit creștinii, a fost libertate de conștiință. În Siria. În Siria. Și acum această libertate de conștiință s-a distrus. Deci, din perspectivă creștină, trebuie să vorbim, din perspectivă creștină era mai bine sub regimul Assad, nu sub regimul islamic. Deci e atât de diversă, complexă țesătura de interese, încât trebuie să vorbim. Interesul creștin și voci puternice, chiar din Statele Unite, vorbesc și salută intervenția Rusiei, datorită interesului creștin să nu fie măceliți creștinii. Însă, datorită urii regimului Assad față de evrei, unii se bucură de căderea acestui regim. Acum, noi care suntem și creștini, iubim pe evrei, noi ce să facem? Să ne cerem iertare, pentru că există o vină a națiunilor europene vis-a-vis de problematica aceasta. Națiunile europene, sunt puține excepții. Primul ministru al Franței din regimul actual, Manuel Valls, a vorbit în favoarea evreilor, dar se observă o ură tacită contra evreilor. Sunt guvern, de exemplu, guvernul Suediei, voci din guvernul Suediei pe față vorbesc contra evreilor. Sunt oficialități din Uniunea Europeană care vorbesc. Deci, faptul că state europene, oficialități europene încurajează o retorică antisemită, toate acestea dau apă la moară pentru... Sau să nu uităm că actualul lider al Partidului Laborist din Marea Britanie, care are un nume de profet, Jeremy Corbyn, nu? Deloc nu contestă Hamasul sau Hezbollahul ca forțe teroriste, dimpotrivă. Există, cum n-a fost niciodată după al doilea război mondial, o retorică în Europa antisemită. Și această retorică antisemită la nivel de vârf nu este și însoțită de retorică anti-islamică. Dimpotrivă. Vreau o ilustrație care să arate nivelul de îndobitocire politică la nivel european. Ăsta e cuvântul, n-am găsit un cuvânt mai frumos, că ăsta e adevărul. Când, de Crăciun, Biserica Anglicană a vrut să promoveze un videoclip la nivel național în Anglia, cu Tatăl nostru, a fost blocat, a fost un circ național, să nu lezăm sentimentele musulmane. Iar acum, în luna iunie, este aprobat cu fonduri guvernamentale britanice un proiect ca pe autobuzele din Londra și nu numai, cel puțin 640 de autobuze să fie scris glorie lui Allah. Atunci unde este democrația? Unde este egalitatea? Deci este retorica aceasta anticreștină, antisemită, retorica pro-musulmană. Dacă cumva eu vreau să promovez un clip cu Tatăl nostru, să nu lezăm pe musulmani, dar în schimb fonduri guvernamentale, 640 de autobuze. Deja au început să apară în Birmingham, deci, în Londra. Concluzie. Este o ipocrizie europeană. Nu este democrație, este o favorizare a islamului. Nu vorbim nici de multiculturalism. A murit. Nu există. Este o hegemonie pro-musulmană și este o contestare a identității iudeo-creștine Europei. Toate acestea sunt planificate. Nu este nimic întâmplător.